Mă numesc Valentin Alin Hübner Avrigeanu. Am 48 de ani. Sunt practic din Arad. La origini de profesie jurist. N-am apucat să profesez direct în meseria asta, mai mult indirect. Am mai mulți ani de profesat în creștinism activ decât pe piața muncii. Am crescut ca ateu. La mine în casă, taică-mi era profesor de matematică, era foarte fixat așa pe știință și mi-a transmis și mie asta, dragostea asta și pasiunea asta pentru știință, pentru lucruri exacte, pentru logică. Și foarte interesant că am păstrat pasiunea asta pentru lucruri logice și am descoperit o logică și în creștinism. Și chiar am văzut că Dumnezeu e o ființă care are logică și există o ordine și rânduială. Și după cum sper că ajungem să vedem mai târziu, am ajuns să cred că există Dumnezeu și Dumnezeu mi s-a revelat prin matematică. Dar cum ziceam, am crescut ateu. La noi în familie Dumnezeu nu juca niciun rol, nici măcar unul secundar. Zic tot timpul că n-aveam nicio urmă de creștin în familie, nici măcar un prieten, nici măcar un vecin, nici măcar o rudă cât de îndepărtată, nu știam ce e asta. Ok, în România toată lumea zice că e creștin, ortodox sau catolic, dar una e să fii creștin și ucenic al lui Iisus Hristos și una e să fii creștin cu numele când se face recensământul. Am crescut ateu foarte mândru, eram foarte mândru pe ateismul meu. Știam să combat foarte bine pe oricine ar fi îndrăznit să aibă altă părere și să vină cu ceea ce pentru mine era pe atunci o mare prostie. Noi fiind intelectuali și oameni deștepți, pentru intelectuali și pentru oameni deștepți Dumnezeu nu există. Noi suntem destul de deștepți ca să înțelegem că Dumnezeu e o fabulă, așa credeam pe atunci, și o poveste de adormit copiii și o poveste așa foarte dur spus pentru cei mai slabi de îngeri sau de minte. Dar undeva pe la, să zic, 16-17 ani, am început cu tot ateismul meu, am început să am niște curiozități, să am niște întrebări pe care nu le spusesem nimănui. Erau în inima mea, începeau să iasă la iveală niște întrebări de genul, dar oare ce-o fi după moarte? Dar totuși există și niște lucruri nevăzute, cum ar fi sentimentele, și care totuși există. Începeau să se nască niște întrebări în inima mea și printr-un coleg de clasă care făcea karate și citea tot felul de filozofii de asta orientale și lucruri, zic eu așa zis, spirituale, am început și eu să citesc de curiozitate ceea ce citea el. Și am văzut că într-un fel sau altul parcă primeam niște răspunsuri de acolo la întrebările mele. Adică parcă ofereau niște răspunsuri la întrebări cum ar fi ce se întâmplă după moarte, ce se întâmplă cu noi după moarte, există suflet, există duh, există o lume spirituală sau totul cifre și numere. Și am început să citesc asidu tot ce îmi pica în mână. Am trecut prin yoga, hinduism, new age, spiritism, tot ce înseamnă filozofie orientală. Problema era că mi oferea niște răspunsuri, dar doar pentru o perioadă scurtă, pentru că după o lună, 2, 3 vedeam că totuși nu e asta ce căutam. Inima mea îmi spunea, sună bine, dar totuși nu e asta și căutam și citeam în disperare. Am citit cu siguranță biblioteci întregi și într-o zi pe drumul de la școală spre casă era o gheretă care vindea tot felul de cărți, așa zis, spirituale, și aveau și cărți creștine. Eu nu făceam diferența între cărți creștine și cărți de yoga și toate erau pentru mine spirituale. Am pus mâna pe o carte, nu mai știu cum se chema, mi-aș dori să mai știu și să descoper cartea. Am pus mâna pe o carte și am citit-o și prin cartea aia, prin ce scrie acolo, Dumnezeu mi-a adus aminte eram în clasa 5-a parcă și la matematică, diriginta, profesoara de matematică a tras o linie pe tablă
Și zicea, aceasta este o linie dreaptă. Și ne-a dat enunțul, ne-a dat axioma liniei drepte și printre care zicea, linia dreaptă este infinită. Și eu cu mintea mea de copil m-am ridicat în minte și am întrebat-o pe doamna tematică, doamna profesoară, de zi, cum e infinită? Că eu văd că e de aici până aici pe tablă. Zice, nu. Este o axiomă. Axioma liniei drepte spune că linia dreaptă este infinită și o axiomă este un enunț care nu trebuie demonstrat. Și în timp ce citeam eu cartea respectivă, Dumnezeu mi-a adus aminte de întâmplarea asta și atunci în mintea mea cumva am gândit în felul următor, dacă eu aș aplica aceeași logică la Dumnezeu și aș presupune din start, fără să trebuiască să demonstreze cineva că Dumnezeu este atotputernic, că Dumnezeu este atotprezent, atunci tot restul face logică, are logică. Dacă Dumnezeu e atotputernic, înseamnă că toate lucrurile despre vag auzisem eu din Biblie că, și minunile de pe acolo, pentru mine însemna asta că are logică. Un Dumnezeu atotputernic e logic să poată să facă lucrurile astea. Și cumva în inima mea am zis atunci, ok, e logic, cred în Dumnezeu. Și îmi dau seama că Dumnezeu pur și simplu a știut cum să vorbească inimii mele pe înțelesul, pe limba pe care eu înțelegeam, ca să mă aducă să cred adevărul ăsta că Dumnezeu există într-adevăr. Și atunci am zis, ok, cred că Dumnezeu există, dar neștiind nimic despre ce înseamnă creștinism, ce înseamnă, nu știu, tot felul de denominații, am zis, ok, asta cunosc, sunt creștin ortodox. Și am încercat să fiu creștin ortodox, dar nu m-a ținut mult, m-a ținut vreo 2-3 luni, pentru că am făcut marea, în ghilimele, greșeală să citesc Biblia. Și citind Biblia, au început ochii să mi se deschidă și citeam Biblia și mă uitam la ce înseamnă ortodox sau ortodoxie și nu-i chiar deloc, nu intenția mea să dau în cineva sau să judec pe cineva sau să arunc cu noroi în cineva. Vreau doar să spun ce am trăit eu și ce am simțit eu. Și comparam ce citeam eu în Biblie cu ceea ce credeam și știam că fac ortodoxi și vedeam că spun și fac și vedeam că nu se potrivește. Biblia îmi spunea ceva de Maria, ortodoxii spuneau altceva de Maria. Și mi-aminteam de mai de mult când eram copil, de exemplu la Paști. Țin minte că mai mergeam așa la înviere cu prietenii și cu surprindere, așa cu mirare am văzut că aveau obiceiul sau au ortodoxi obiceiul să se învârtă în jurul bisericii de 3 ori. Și cu mintea mea așa într-un mod foarte sincer și foarte direct am zis în gândul meu, dacă Dumnezeu ăsta îmi cere să mă învârt de 3 ori în jurul bisericii, înseamnă că e un nebun și eu n-am nevoie de așa ceva. Poate e dur pentru unii, poate e prea sincer, dar eu asta am gândit. Și asta mi-am zis și lucrurile astea m-au îndepărtat de fapt de Dumnezeu. În fine, am descoperit că nu e ortodoxia pentru mine, că nu se potrivește cu cuvântul adevărului pe care l-am citit și cred că chiar citeam o Biblie ortodoxă la început și atunci am zis, ok, nu mai sunt ortodox, sunt pur și simplu un credincios, cred în Dumnezeu, sunt creștin. Am văzut că și ucenicii nu aveau nicio denominație, nicio religie anume, ci erau pur și simplu ucenici al lui Hristos. Și am zis, asta vreau să fiu și eu. Și am citit, citeam, am început să citesc Evangheliile și citeam și plângeam și citeam și plângeam. Și îl luam pe Matei și plângeam și pe aia luam pe Luca și plângeam, mai luam și pe Ioan și îl plângeam. Îl luam iarăși pe Matei și plângeam, mai luam și pe Marcu și iar plângeam. Și simțeam că se întâmplă ceva în inima mea. Și apoi, nu-mi dau seama cât să fi durat. A fost un proces lung, probabil din cauza încăpățânării mele. Alte luni, multe, după perioada asta, și ar trebui să adaug, n-am spus nimănui despre credința mea în Dumnezeu, pentru că am crescut cu o rușine. Pentru mine era o rușine să crezi în Dumnezeu. Hai că ortodox mai mergea, dar să și crezi în Dumnezeu și să nu fii ortodox sau poate catolic, era deja o rușine mare și n-am spus nimănui. Și la un timp, la un moment dat am găsit la mine în poștă, era un flyer, era o invitație la o biserică liberă, zicea acolo. După un timp am aflat că era una dintre primele biserici libere din Arad și am găsit o invitație acolo și a început o luptă în inima mea. Ceva îmi spunea, du-te, altceva îmi spunea, nu pot să mă duc, ceva îmi spunea, du-te, dar îmi era rușine ce o să fie acolo, ce o să zică lumea, dacă mă vede cineva, dacă aude cineva, dacă e o sectă. Știam despre pocăiți, știam că există secte, mi-era frică
Și luni de zile m-am luptat cu gândul ăsta să mă duc. Și până la urmă mi-am luat inima în dinți într-o zi și m-am dus. Biserica asta se întâlnea la Casa Sindicatelor din Arad și în fața casei sau lângă Casa Sindicatelor din Arad este un parc. Și țin minte și în ziua de azi, ca să traversez parcul, un drum de, probabil, părculețul, un drum de poate 3-4 minute, mie mi-a luat 3 sfert de oră pentru că mergeam din bancă în bancă, mă așezam pe bancă, mă uitam în jur să nu mă vadă cineva, să nu mă fac de rușine, mai stăteam pe acolo, mă făceam cam treabă, mă ridicam, mă mai plimbam, mă așezam pe altă bancă mai aproape și tot așa din bancă în bancă până am ajuns să intru în biserica respectivă. Și mi-a plăcut foarte mult. Mi-am dat seama că rezonează ceea ce se vorbea acolo, ce se întâmpla acolo, rezona foarte tare cu ce citisem eu, cu ce aveam în inima mea. Am început să frecventez biserica aia destul de regulat. Îmi făcea foarte bine să fiu acolo în biserică. Poate așa o trebuie să fie. S-au întâmplat 2 lucruri. Frații de acolo probabil că or fi făcut o greșeală în sensul că trebuia să vadă, aveam pe vremea aia deja undeva 18-19 ani, probabil că ar fi trebuit să vadă că există un tinerel care vine la noi la biserică, care vine destul de regulat, care la un moment dat a fost și un punct în care s-a făcut chemare în față și m-am dus, nu de prima dată, nici de a 2-a oară, nici de a 3-a oară, simțeam că mă ține ceva legat de scaun, rușinea era încă acolo, frica de pocăiți și de sectă era încă acolo, dar la un moment dat n-am mai putut să stau pe scaun, m-am ridicat și m-am dus în față și am plâns acolo cum n-am plâns în viața mea, am simțit că se rupe ceva de pe mine, dar o greșeală pe care cred că au făcut-o frații acolo și pe care încurajez pe toată lumea să evite să o facă în orice biserică. Probabil că trebuiau să vadă, este un tinerel aici care vine regulat, care la un moment dat a ieșit și în față să-și predea viața, să declare că îl urmează pe Iisus Hristos. Trebuia să vadă de mine, probabil, să mă ia cumva în brațe, să mă ia de mână, ce-i cu tine, cine ești, să mă învețe, să mă ucenicizeze. Și dacă pot să fac o paranteză, câți ani sunt de atunci? 30 de ani de atunci. Problema ucenicizării în biserici o văd la fel de actuală, dacă nu și mai actuală. Există o lipsă, nu neapărat de ucenici, ci de ucenicizatori, de oameni care să ucenicizeze. Dacă mă gândesc în Biblie, porunca lui Hristos este mergeți și faceți ucenici și învățați tot ce v-am învățat eu. Încerc să fiu cât pot de politically corect, nu mi iese foarte bine. Nu sunt deloc o persoană care să iasă foarte bine, să fie, nici nu cred că a fi creștin înseamnă a fi politically corect. Nu l-am auzit pe Hristos să spună mergeți și umpleți bisericile cu convertiți, l-am auzit spunând mergeți și faceți ucenici în toată lumea și învățați tot ce v-am învățat eu. Din cauza asta, și nu doar din cauza asta, probabil că și dacă frații ar fi încercat să mă ucenicizeze, probabil că n-ar fi reușit, pentru că viața mi-a luat o altă turnură. La 17 ani, chiar înainte de a începe să cred în Dumnezeu, am cunoscut-o pe cea care urma să-mi devină soție, pe minunata mea soție, Melanie. Într-un mod foarte interesant, taică-mea fiind profesor de matematică, era diriginte la o clasă și într-o iarnă, în februarie, era în 92, mă întreabă, uite, fac o excursie cu clasa, n-ai vrea să vii și tu cu noi? Și m-am gândit, pe de o parte m-aș duce, dar nu cunosc pe nimeni. Dar după aia am spus, dacă aș putea, poate să iau vreo 2-3 prieteni cu mine. Taică-mi era destul de tolerant, așa, și un om foarte deschis. Zic, m-aș duce, aș veni. Și taică mi-a zis, ok, nicio problemă, ia-ți 2-3 prieteni cu tine și hai. Și acolo am cunoscut-o pe cea care urma să-mi fie soție. Din păcate, după foarte mult timp și după foarte multă suferință. Dar o să ajungem și acolo. Acolo am cunoscut-o, împreună cu prietenii mei, ne-am împrietenit cu ea și cu alte colege de la ea din clasă și după ce s-a terminat excursia, noi am rămas prieteni, am păstrat contactul împreună, ne-am apropiat foarte mult ca prieteni. E complicat pentru că îmi dau seama că e prima oară când
Când spun povestea asta într-un mod așa de deschis și într-un mod așa de vulnerabil, pentru că îmi dau seama că dacă povestea asta ajunge pe internet, ea poate teoretic fi accesată de orice persoană și asta înseamnă un nivel de vulnerabilitate în dreptul meu și al nostru probabil neatins până acum. Dar cum se zice aici la noi la Rad, nu-i bai, că Domnul e bun și merită. Mulțumim lui Dumnezeu pe calea asta că suntem liberi de toată povara și de toată greutatea de vină și de vinovăție pe care am avut-o din cauza greșelilor pe care le-am făcut. Le-am făcut amândoi și nu-s puține. Cum ziceam, am rămas prieteni. Unul dintre prietenii mei care a fost cu mine în excursie a ajuns să aibă o relație cu Melanie, să devină, cum să ziceam noi, să devină prieteni, să devină iubiți. Și ne întâlneam de obicei toată gașca asta, ne întâlneam la Melanie acasă. Problema era că după vreo 2-3 întâlniri la ea acasă, eu am avut așa ca un fel de revelație pe atunci, deși nu știam ce e revelație. Și ceva în mintea sau în inima mea mi-a spus sau mi-a arătat, asta-i fata sau persoana pe care o cauți. Pentru că de mic copil am avut o idee foarte clară despre cum ar trebui să fie, nu atâta fizic, dar și ca interior, ca persoană, ca și caracter, cum ar trebui să fie viitoarea mea soție. Și interesant, deși noi eram creștini, aveam de mic copil ideea asta, prietena mea ar trebui să devină și soția mea. Și am avut revelația asta, dar era o mică problemă. Ea era deja într-o relație cu unul dintre cei mai buni prieteni ai mei pe atunci, așa că am început să o iubesc în taină, pe ascuns, fără să zic nimănui. Ușor n-a fost, sufeream chiar pe ascuns, nu vedeam foarte multe șanse ca să ajung cumva la ceea ce visam, ca ea să devină cândva soția mea. Și povestea asta merge în paralel, se intercalează, sunt întrețesute cumva povestea asta, cumva povestea de iubire dintre mine și ea fără să știe, și căutarea mea, umblarea mea după Dumnezeu și umblarea mea cu Dumnezeu. Nici măcar ei, nici măcar prietenilor mei intimi, apropiați, n-am avut curajul să le spun despre credința mea. Citeam Biblia pe ascuns, cum ziceam, începusem să merg la biserică, mă predasem cumva lui Dumnezeu, îmi dădusem viața lui Hristos, dar nu știa nimeni. Și lucrurile au început să iau o întorsătură negativă. După, 4, 5, 6 luni de mers la biserică, am început să mă răcesc. N-am reușit să găsesc acolo, n-am reușit să prind rădăcini, n-am reușit să leg relații. În același timp, anturajul meu nu era cel mai bun. În continuare, în jurul meu nu era urmă de creștini, nu era urmă de credincios. Ei fumau, nu erau foarte păcătoși, să zic așa. Fumau, mai mergeam la discotecă, dar pe cum creșteam, 18, 19, 20 de ani, problemele se adânceau. Începeau suferință să se adâncească în inima mea. Faptul că persoana mea iubită părea de neatins. Și în viața ei, pur și simplu, în viețile noastre, a început să bată vântul tot mai tare, a început furtuna să se întețească, mama ei a murit într-un mod tragic și dramatic. Din cauza asta, cumva au fost nevoiți, ea și prietenul ei de atunci, care era și prietenul meu, au luat o hotărâre să se căsătorească și să plece în Germania, ea fiind deja cetățean german. Și în momentul ăla simți că îmi pică cerul în cap, sau îmi cade cerul în cap. Pe lângă faptul că nu sunt foarte politically corect, nu sunt nici foarte formal, au luat hotărârea să se căsătorească și să plece în Germania. Suferința mea s-a agravat, am simțit că se rupe ceva din mine, cumva încercam să accept lucrul ăsta, credința în Dumnezeu mă ajuta, dar eu începeam să mă răcesc tot mai mult, începeam să citesc tot mai mult, mai puțin din Biblie, la biserică nu prea mai mergeam și într-adevăr s-au căsătorit,
Eu, bineînțeles, a trebuit să fiu prezent la nunta lor, fiind prieten foarte apropiat de ei. Și nu e neapărat ușor să vezi persoana pe care o iubești, căsătorindu-se cu altul, să trebuiască să zâmbești, să trebuiască să le urezi numai de bine, să-i feliciți, să le dorești fericire. Dar am făcut-o și am început să pun măști multe, groase, pe fața mea. Ea a plecat în Germania, dar cumva contactul l-am păstrat. Pe atunci nu erau telefoane mobile, nu era internet. Chiar și cu telefon fix era destul de greu de sunat și într-un mod foarte retro. Am început să ne scriem scrisori. În 95 s-a căsătorit ea, în 96 a apărut și primul copil și atunci chiar mi-am zis, acum chiar e gata, orice șansă, orice speranță s-o stins definitiv, nu mai e posibil, imposibil. Contactul a continuat, am început să ne și sunăm, am făcusem rost, nu știu dacă e voie de spus asta pe cameră, am făcusem rost de o cartelă falsă, o cartelă pirat cu care puteam suna internațional, costa 100 de mărci pe atunci și puteai să o reîncarci la nesfârșit. Și sunam și vorbeam ore întregi, ca prieteni buni, din punctul ei de vedere, din punctul meu de vedere un pic mai mult. Undeva în 97, ceva s-a întâmplat cu ea. Știam că e nefericită în căsnicia ei, știam că nu-i chiar ce trebuie, încercam și știu că Dumnezeu mi-a dat putere și dragostea lui Dumnezeu pe care am descoperit-o în Biblie, mi-a dat putere să nu încerc să intervin între ea și soțul ei de atunci, să nu intervin în relația lor, să nu le bag bețe în roate. Din contră, știu că o încurajam să-și vadă de familia ei, să-și vadă de soțul ei, să-i dea șanse, să încerce, dar realitatea e că nu prea funcționa din niciun punct de vedere. Și la un moment dat, undeva în 97, ei veneau destul de des în vizită. A fost o întâlnire foarte ciudată între noi, în care mi-am dat seama că și ea începe să aibă sentimente, altfel de sentimente față de mine, mai mult decât prieteni. Și am ajuns să avem o relație ca iubiți, ca amanți, pe ascuns. Știam că nu-i bine, știam că nu-i nici măcar moral, nici măcar într-o lume fără Dumnezeu, nici măcar într-o lume a unui ateu. Nu e o regulă și nu e ok să faci așa ceva, mai ales cu soția unui prieten. Dar eram cumva legat și eram cumva orbit de lucrul ăsta și am început să avem o relație în ascuns. Eram cumva bucuroși, dar bucuria asta nu a durat mult timp și a început să fie acoperită de vinovăție, de apăsare. Știam foarte clar că nu e în regulă, am început să trăim o viață dublă, o viață în ascuns, nu știa absolut nimeni de relația noastră și începea să ne apese foarte tare. Ea trăia în Germania, eu aici, trăiam din puținele vizite pe care le făceau ei aici, mai mergeam și eu în Germania cu diferite afaceri, în fine. Și suferința din inima mea începea să se adâncească, începea să se mărească, începea să fie tot mai mare și am început să dau în alcool, într-o viață de petreceri, într-o viață de party. La greu trebuia să fac ceva, presiunea creștea așa de mult, trebuia să fac ceva ca să acopăr suferința, să acopăr durerea, să acopăr presiunea, să acopăr vinovăția și rușinea care se adunau în inima mea și am început să mă arunc în tot felul de plăceri și în tot felul de nebunii, alcool, mai târziu au apărut și drogurile, vineri, sâmbătă, duminică, la petreceri, la beții. Problema cu alcoolul și cu drogurile, și le-am zis-o și copilor mei în felul următor, drogurile și alcoolul și alte plăceri pot să acopere un pic din durere, dar problema e că te trezești din beție și te trezești din tripul, din droguri. Și durerea e tot acolo și probabil și mai mare. Și atunci trebuie mai mult să mergi mai departe, nebunii mai mari și mai mari și mai mari. Și am dus-o așa mulți ani. M-am adâncit în lucrurile astea. În 99 lucrurile au luat iarăși o torsătură
neașteptată și din relația noastră extraconjugală, Melanie m-a anunțat că a rămas gravidă și știam că e cu mine, copilul e de la mine. Și atunci am zis, na, Aline, ai făcut-o și pe asta, te-ai încurcat acum rău de tot, cum o scoți pe asta la capăt? Am încercat să o conving să fac avort, n-am reușit. Și până la urmă s-a născut copilul ăsta, așa a făcut Dumnezeu, cred. S-a născut în Germania, așa a făcut Dumnezeu, cred, în ziua în care s-a născut să fiu și eu în Germania și m-am dus în vizită la prietena mea și la prietenul meu, să-i vizitez și lucru foarte greu, să-i felicit pentru nașterea unui copil care știam că e al meu și care când l-am văzut prima oară am știut că e al meu, după trăsături, după păr, după tot. Și când l-am ținut în brațe atunci, a fost unul dintre cele mai grele momente din viața mea. Pe de o parte, nu eram singur, era și prietenul meu acolo și trebuia toate măștile pe care le aveam la îndemână trebuia să le pun pe față. Un singur lucru, țin minte, am reușit, devenisem expert în minciună și devenisem expert în a mă ascunde de toată lumea și chiar și de mine și de Dumnezeu. Un singur lucru, țin minte, că îmi pulsau vene la gât și simțeam că se sparge. Și m-am dus mai departe. Am încercat să mă îndepărtez de Melanie și de copil, n-am reușit. Am încercat să întrerup relația cu ea, nu reușeam nicicum. Chiar undeva în 2000, nu mai știu că 2001-2002, țin minte, la un revelion m-am certat cu ea rău. Simțeam că trebuie să fac ceva, că altfel ne distrugem unul pe altul și am luat o hotărâre după o ceartă, am zis trebuie să întrerup eu relația asta. Ce-o fi, o să încerc să uit de ea, o să încerc să uit de copilul ăsta. Încerc să rup legătura și cu Germania, cum eram legat cu micile afaceri pe care le aveam. Și mi-am și luat un job aici în România și am reușit câteva luni să tai contactul ăsta cu ea. Dar fiind în același cerc de prieteni, învățeam în același cercul de prieteni, ei venind în România, cumva contactul s-a reluat și n-am putut să stau departe de ea. Am reușit să trec și peste momentul ăsta și am zis, ce-o fi, nu o să știe nimeni niciodată. Mă chinuia gândul că copilul respectiv nu o să poată să-mi spună niciodată tată. Mă chinuia vinovăția faptului că i-am făcut prietenului meu destul de bun pe atunci un lucru pe care nu l-ai face niciunui dușman, dar cumva reușeam să merg înainte. Viața mea de petreceri și de alcool și de droguri și de discoteci și de mai știu eu ce mergea mai departe înainte, mă adânceam tot mai mult. Țin minte, știu că în tot timpul ăsta, în toată nebunia mea, așa zic tot timpul, Dumnezeu m-a lăsat în nebunia minții mele, dar știu că a pus undeva, fără să văd, mâinile lui erau cumva în stânga și în dreapta mea să nu-mi fac prea mult rău. Și țin minte o întâmplare, eram într-o discotecă, eram și drogat, fumasem iarbă, eram și băut bine și cineva mi-a pus în mână, în discotecă, niște droguri mult mai puternice. Știu că m-am dus la toaletă și acolo a fost o luptă puternică în mine. Nu știu cât o dura lupta aia, poate să fi fost 5 minute, poate să fi fost o oră, poate să fi fost 2 ore. Țin minte că am stat în toaletă, țineam în palmă drogurile alea. A fost o luptă așa de puternică în mine, știam că dacă fac gestul ăla și le iau și pe alea, o să mă afund rău de tot și eram conștient cumva că s-ar putea să nu mai fie nicio cale de scăpare. Pe de o parte le doream pentru că doream să uit de tot și în sfârșitul luptei a fost că Dumnezeu mi-a dat putere, eu nu știam atunci, dar Dumnezeu mi-a dat putere să le arunc în toaletă și să plec de acolo.